Numai să nu spuneți că eu nu sunt gospodină și că stau numai pe TikTok. Nu stau, feților, numai pe TikTok, dar fac și gătesc și mâncare. Acum vă arăt. Dați-mi întâi să mă prezint, sunt Anastasia, bucătăreasa Anastasia. Astăzi mi-am luat acest. Tare sexy sunt. Sexy pe la mama. Mama. Așa, acum dați să vă arăt ce am gătit eu. Dar n-ați vă vină crede că eu nu am pus la această salată. Această salată se numește mimoză. Eu o să vă arăt și cum am frumusețată, da? Eu nu am pus, știți că e spune un fel de capac aici și o faci frumos. Eu am făcut-o așa cu mână, am aranjat-o cum am putut, fiindcă nu am aceea rotundă. Am uitat cum se numește, mă scuzați. Îmi scrieți, vă rog, în comentariu cum se numește aceea rotundă și le-am tot aranjat tot frumos așa. Așa, uitați-mă. Numai să nu spuneți că nu-i frumos. Frumos? Mie-mi place. Eu sunt șochi de mine. Eu prima dată am gătit așa. Și bun miros.